Pentru prima dată în acest an, Galeria Arta și-a deschis porțile sâmbătă, 27 februarie, cu o expoziție experimentală a 3 artiști plastici. Este vorba despre Bob Nicolescu, binecunoscut scenograf și artist plastic, elevul maestrului Corneliu Babă, care pentru prima oară a încercat o tehnică mai puțin obișnuită și câteva lucrări pe pânză. Alături de acesta a expus pictură tradițională și simbolică inginerul Gheorghe Olteanu, iar în premieră, pentru publicul mușcelean, fostul primar Călin Ioan Andrei a prezentat pictură pe piatră. Bine ați venit în Galeria Arta în 2016. V-am pus un pic răbdarea la încercare în acest an. Orice așteptare, în general, e urmată de o surpriză. Iată că sperăm noi, expoziția aceasta este și o surpriză, este o expoziție inedită. Am denumit-o Confluențe plastice. Cei 3 protagoniști, Bob Nicolescu și invitații săi, Gheorghe Olteanu, Călin Ioan Andrei, sunt aici în fața dumneavoastră. Bănuiesc că cei mai mulți dintre dumneavoastră au recunoscut în cel de-al 3-lea nume de pe afiș pe primarul nostru, Călin Andrei. Eu intenționat am scris acolo Călin Ioan Andrei. Am vrut să fie cumva o surpriză. Bănuiesc că a fost deconspirată, oricum cei mai mulți dumneavoastră știați. Puteți să ne-l spună de Sfântul Ion. Sigur că da. Cam târziu. Februarie, pentru Câmpul Lung, este o lună specială. Este o lună specială pentru că pentru Câmpul Lung, februarie înseamnă în primul rând Tudor Mușatescu. Pe 22 februarie s-a născut Tudor Mușatescu. Acest lucru a fost marcat în media națională, poate că nu știți, a fost Canivals, a fost Escu pe TVR2, va fi acum la Teatrul Odeon un spectacol realizat de Rodica Mandache și Emilia Popescu. Sunt lucruri deosebite. Putem să spunem, într-un fel, că ceva din expoziția aceasta marchează și faptul că Mușcelul și Câmpul Lung se află în continuare sub aripa lui Tudor Mușatescu. Și cea mai bună dovadă este această reproducere după o frescă a lui Bob Nicolescu. La vremea respectivă o să aflați ce și cu această frescă, așa, de unde vă salută Câmpul Lungul de altă dată, Câmpul Lungul lui Tudor Mușatescu. Sunt toate artele aici. V-a întâmpinat muzică veche din arhiva, colecția lui Călin. O să mai fie și la sfârșitul vernisajului. Pictură tradițională, simbolică, artă decorativă, artă, să spunem, neconvențională, experiment Bob Nicolescu. Cumva, scenografie, toată această expoziție, simenzele, au necesitat o scenografie pusă în scenă, să zic așa, de noi, aseară, sub îndrumarea maestrului. Deci, Bob Nicolescu, ne-am străduit să facem câte ceva pe aici, să iasă o expoziție aparent greu de legat. Noi zicem că s-a așezat cumva, frumos asta o să apreciați dumneavoastră. Ne-au ajutat la anotarea acestei expoziții și în prima fază domnul Paulian este prezent aici, dânsul reprezintă comunitatea, și nu numai dânsul, sunt și alții, comunitatea artiștilor plastici mușceleni și cu asupra de măsură Emil David în cea de-a doua parte a întreprinderii noastre. O să vorbim și despre acest lucru foarte interesant și cu multe lucruri simpatice. Ideea de a debuta alături de un nume consacrat al artei românești, cum este Bob Nicolescu, a fost a celor 2 ingineri Gheorghe Olteanu și Călin Andrei, care aveau nevoie de o prezență puternică în spațiul artelor plastice. Astfel, debutul celor 2 a fost de bun augur. Prima oară când
am un asemenea eveniment și asta se datorește în primul rând lui Bob și oamenilor din Câmpul Lung care prin modul lor de a fi și prin acțiunile care sunt acțiunile culturale în Câmpul Lung încurajează o asemenea inițiativă. E într-adevăr o pasiune mea mai veche care a stat la Rospin mulți ani, acum 4-5 ani am reînceput să lucrez și încurajat, repet, de Bob, am avut curajul, am avut îndrăzneala să mă prezint în fața dumneavoastră. E un accident, că mă aflu și eu printre cei care expun aici și accidentul se datorează lui Bob, într-adevăr, care în vara anului trecut, când abia începeam această activitate, m-a încurajat să continui. L-am ascultat. Într-adevăr, în februarie se întâmplă multe lucruri și s-au întâmplat și în februarie anul trecut. Mult mai urâte. Mult mai urâte și acolo a fost probabil declicul, primul accident, care m-a determinat să îmi găsesc liniștea într-un anumit mod, experimentând în general. Și acesta e un experiment care s-a desfășurat pe perioada mai 30 octombrie 2015, când un alt accident, cel de la colectiv, l-a întrerupt. Deci din 30 octombrie n-am mai lucrat pe pietre. Experimentăm altceva. Pietrele acestea au povestea lor. Probabil că știți, atunci când ești persoană publică, sunt mulți nevinovați în jurul tău care ridică piatra, o îndreaptă spre tine și acum am ocazia să o întorc puțin în nobilată. Pentru că piatra chiar devine prietenoasă atunci când o abordez cu atenție. Și chiar orice suport, adică sunt aici pietre adunate de pe Valea Dâmboviței, de pe Valea Râului Târgului, dar sunt și din Croația, și din Albania, și din Italia, și din Grecia, așa că e o expoziție internațională. Sala neîncăpătoare a creat o atmosferă puțin întâlnită în lumea culturală de la Câmpul Lung. Pe lângă prieteni și artiști locali au fost prezenți și șefi de instituții culturale din Curtea de Argeș, dar și oameni politici. Cu timiditatea caracteristică, Bob Nicolescu a dezvăluit celor prezenți cum a fost realizată această expoziție. Mi-a plăcut foarte mult ideea să debutez două tinere speranțe. Chiar dacă la plus 50. Între noi existând o veche colaborare cu diverse teme. Aflând că sunt preocupați că trebuie să facem în preajma sărbătorilor Mușatescu un mic omagiu cu experiment, că și astea sunt experiment și avea și mai ales astea ale mele. N-am făcut niciodată așa ceva, e prima dată. Am avut sprijin de partea argeșilor, că mi-au încurajat ideea. Am zis, dom'le, în sfârșit te-ai gândit și la noi, care suntem cei mai importanți aici pe zonă. Mi-am făcut, mi-am curvat și i-am invitat cu mare drag și am văzut că rezultatul este, după opinia mea, foarte bun și interesant. Și doresc să continue atât domnul Galinan, cât și domnul Gigi Flutere, spunem noi, adică de la fluture. Pentru că zboară așa, plutește, lucruri frumoase. Mai departe, s-a întâmplat. Mie, de regulă, nu-mi place să vorbesc prea mult. Și cred că la orice fel de expoziție de arte plastice, confluențe plastice, e bine să ne uităm pe pereți, nu să auzim pe cineva care vorbește. Vă mulțumesc mult pentru prezență. Ați onorat. Sper să rămâneți cu o impresie bună. Și pentru că în această lună a fost omagiat scriitorul Tudor Mușatescu, o frescă în miniatură lucrată de Bob Nicolescu ne-a adus aminte de atmosfera Câmpul Lungului de altă dată, unde în chioșc cânta fanfara, pe bulevard ieșeau domnițele la promenadă, iar conul Spirache cuvânta din balconul Casei de Cultură Tudor Mușatescu: "Vă rog să nu mă votați!"